Bine ai revenit în cadrul seriei de prezentări Ultimul apel al lui Dumnezeu pentru lume, cele 3 solii îngerești. Mă bucur că ai ales să asculți și acest mesaj suplimentar. Ceea ce urmează va simplifica foarte mult înțelegerea mesajului celor 3 îngeri. Cu adevărat, istoria se repetă. Prin intermediul unui episod real din Vechiul Testament, vom avea parte de o proiecție profetică a viitorului. Setea de închinare a lui Lucifer a fost mereu aceeași și uneori s-a manifestat în situații similare cu ceea ce urmează să se întâmple în curând. Vreau să-ți îndrept atenția spre o altă carte profetică a Bibliei, care reprezintă un mesaj complementar cărții Apocalipsei. Mulți teologi consideră aceste cărți surori. Ele se completează și se explică una pe cealaltă. Este vorba de cartea profetului Daniel. În capitolul 3, ni se prezintă miniatural în ce va consta criza finală a omenirii. În bunătatea Lui, Dumnezeu nu ne lasă fără lumină pe măsură ce ne apropiem de punctul culminant al conflictului. Nu întâmplător, vom reîntâlni un termen pe care l-a amintit îngerul al doilea: Babilon. Așadar, la începutul cărții Daniel, ni se prezintă Babilonul din anii 600 înainte de Hristos. Unul dintre cele mai mari imperii ale lumii, care a reușit să cucerească poporul lui Dumnezeu. Datorită apostaziei lui Israel, el și-a retras protecția și a îngăduit ca ei să fie împrăștiați. Ierusalimul a fost dărâmat. Templul și sistemul de închinare au fost desfințate, iar o parte din popor a fost luată în robie. Așa cum ne-am obișnuit, trebuie să încadrăm acest episod în marea luptă dintre bine și rău. Este evident că în spatele Babilonului se afla marele dușman al lui Dumnezeu. Iar pe măsură ce descoperim ce s-a întâmplat mai departe, vom vedea clar că miza a fost tot închinarea. Sistemul de guvernare al Babilonului consta dintr-o împletire a religiei cu politica, cu puterea civilă. Aceasta i-a permis împăratului Nebucadnețar să impună cu autoritate închinarea. Aspectele legate de conștiință erau subordonate statului. Se părea că diavolul urma să câștige lupta, dar aceasta era doar o aparență. Dumnezeu pregătea o mare victorie și urma să-l biruie din nou pe Lucifer cu propriile lui arme. Între ostatecii luați din Ierusalim au fost 3 tineri care urmau să fie instruiți 3 ani la curtea lui Nebucadnețar. Scopul era acela de a le șterge identitatea, de a renunța la închinarea față de Dumnezeu și de a fi capabili să slujească împăratului și zeilor Babilonului. Într-o noapte, Dumnezeu îi oferă un vis special lui Nebucadnețar. Acesta însă, nevrând să ia aminte la mesajul visului, înalță un chip cioplit de aur cu dimensiuni asemănătoare cifrelor numărului fiarei din Apocalipsa: 666. Chipul era înalt de 60 de coți și lat de 6 coți. Sub orchestrația marelui rebel, Lucifer, s-a dat un decret ca toate popoarele aflate sub dominația Babilonului, lideri religioși, politici și oameni de rând din toate țările să participe la un act de închinare în câmpia Dura. Vă rog să remarcați, este vorba de vechea și în același timp actuala problemă: închinarea. Pregătirile s-au făcut.
Și, la data stabilită de împărat, o mare mulțime de oameni au fost constrânși să participe. Se considera că închinarea urma să fie un act de omagiu adus împăratului și Babilonului ca o împărăție veșnică. La un moment dat, un crainic a anunțat că în clipa când se vor auzi sunetul instrumentelor, li se poruncește tuturor să se închine în fața chipului de aur. Nu exista libertate de conștiință. Închinarea era forțată, iar neascultarea urma să fie pedepsită cu moartea, prin aruncarea într-un cuptor aprins. În mijlocul mulțimii se aflau și evrei care se închinau lui Dumnezeu și aveau datoria să asculte de primele porunci din lege care spuneau: să n-ai alți Dumnezei afară de mine, să nu-ți faci chip cioplit și să nu te închini înaintea lor. Era un moment dificil. Diavolul era sigur că prin constrângere și teamă de moarte va reuși să câștige închinarea tuturor. Va găsi Dumnezeu în acest timp de criză oameni care să stea verticali și să îi se închine numai Lui? Onoarea Lui era în joc. Universul întreg era martor. Instrumentele au început să cânte. Și din convingere sau teamă, majoritatea oamenilor s-au plecat înaintea chipului. Doar 3 tineri evrei au rămas în picioare. Un simbol pentru cei 3 îngeri de la sfârșitul timpului. Aceștia reprezintă minoritatea care va lua poziție de partea lui Dumnezeu, atunci când închinarea falsă va fi impusă din nou. Ascultarea lor n-a fost considerată legalism, ci a fost manifestarea unei credințe care l-a onorat pe Dumnezeu. Loialitatea față de împăratul pământesc a fost depășită de loialitatea față de împăratul ceresc. Dumnezeu va forma și astăzi astfel de oameni. Când legile omenești vor cere ascultare împotriva legii lui Dumnezeu, atitudinea lor va fi aceasta: trebuie să ascultăm mai mult de Dumnezeu decât de oameni. În materie de închinare și conștiință, nimeni nu are voie să se interpună între noi și Dumnezeu. Doar Creatorul merită închinarea, iar El așteaptă să-i o aducem în modul potrivit și în ziua potrivită. Chiar dacă tradiția, legile omenești și puterea majorității vor exercita presiune pentru o zi falsă de închinare, Dumnezeu a binecuvântat și a sfințit ziua a 7-a și solicită fiecărui om să-L onoreze prin ascultare. Dar să vedem ce s-a întâmplat mai departe cu acești tineri curajoși. Împăratul a fost informat că există 3 tineri evrei care nu țin seama de porunca lui. Informatorii s-au străduit să-i prezinte în lumina cea mai nefavorabilă. Orbit de mândrie, împăratul a considerat că refuzul acestor tineri constituie o sfidare față de sine și legile împărăției sale. Diavolul l-a determinat să creadă că această nesupunere va destabiliza imperiul și va determina și pe alții să facă la fel. Așa că era mai bine să fie distruși pentru a da o lecție cu privire la ce se va întâmpla cu toți cei care se opun binelui comun. Atenție! Istoria se va repeta. Oameni care n-au nicio altă vină decât că vor să-i aducă închinare adevăratului Dumnezeu vor fi văzuți ca dușmani ai societății
și un pericol public. Nefiind în armonie cu noua ordine mondială care se va impune, vor fi catalogați că sunt împotriva binelui comun al planetei. Vor fi considerați țapi ispășitori pentru relele care se întâmplă. Vor fi penalizați și restricționați, iar în cele din urmă se va spune că merită moartea. Astfel, împăratul a poruncit să fie aduși înaintea sa acești nesupuși ai legii sale. Lucrul acesta a atras atenția întregii mulțimi. Plin de furie, s-a adresat celor trei, spunându-le că li se mai oferă o singură șansă. Dacă nici de data aceasta nu se vor închina, moartea urma să fie partea lor. S-a dat porunca de încălzire a cuptorului de 7 ori mai tare. Cât de clar se vede intenția diavolului. El nu caută în primul rând să ia viața poporului lui Dumnezeu, pentru că știe că dacă ei mor în credință, el va pierde, pentru că vor fi salvați pentru veșnicie. Preocuparea lui este să le câștige închinarea și să-i abată de la credința lor. De aceea se străduia acum să pună presiune asupra lor, să-i intimideze mai tare, doar vor ceda. Slujitorii împăratului încing cuptorul, îi leagă pe tineri și așteaptă porunca împăratului. Acesta dă verdictul și, cu o privire amenințătoare, li se adresează. Care este Dumnezeul acela care vă va scoate din mâna mea? Ce vor face acești tineri? Nu puteau fi neutri. Aveau doar 2 variante. În auzul tuturor au luat cuvântul și au răspuns. Dumnezeul nostru căruia îi slujim poate să ne scoată din cuptorul aprins și ne va scoate din mâna ta, împărate. Și chiar dacă nu ne va scoate, să știi că nu vom sluji Dumnezeilor tăi și nici nu ne vom închina chipului de aur pe care l-ai înălțat. Extraordinar! Ce curaj! Ce încredere! Ce exemplu de loialitate! Ce spirit de sacrificiu! O astfel de atitudine ni se va cere și nouă. În curând, când semnul fiarei ni se va impune și ne va forța închinarea. Furia diavolului nu cunoștea măsură. Cei 3 tineri îi strică planurile și dau onoare lui Dumnezeu. Este mut în fața unei astfel de loialități. Mintea lui egoistă nu poate înțelege cum e posibil ca o creatură să manifeste o așa ascultare necondiționată față de Creator. Scopul lui în cer și pe pământ a fost acela de a dovedi că Dumnezeu nu merită închinarea. De aceea încearcă să o cumpere cu daruri și binecuvântări. Dar în lipsa lor, nimeni n-ar fi dispus să-L asculte. Dar iată, niște tineri, în floarea vârstei, aleg să rămână ascultători chiar cu prețul vieții. Nu se poate, nu e posibil așa ceva, sigur vor ceda când vor fi aduși în fața cuptorului, încerca diavolul să-și imagineze. În momentul când cuptorul se deschide, cei 3 sunt aruncați în foc, iar flăcările îi ard pe slujitorii împăratului. După câteva secunde, furia împăratului se schimbă în uimire. În loc să fie distruși pe loc, îi vede pe cei 3 tineri în mijlocul cuptorului, alături de o a 4-a persoană care semăna cu un fiu de Dumnezeu. Ce imagine frumoasă a caracterului divin!
Ce încurajare pentru toți aceia care, datorită loialității față de Dumnezeu, vor fi aruncați într-un cuptor de încercări și persecuții pentru credința lor. Ce asigurare pentru momentul în care ni se va impune falsa închinare și toată lumea va fi împotriva noastră. Dumnezeu are grijă de copiii Lui. El ne-a promis că niciodată nu ne va lăsa singuri. El a spus, pe cel care mă onorează, îl voi onora. Nu contează că vom fi în minoritate, alături de Dumnezeu vom fi biruitori. Împăratul îngrozit îi cheamă pe cei 3 tineri afară. Se constată că doar legăturile le-au fost arse, iar hainele și părul le-au rămas neatinse. Toți dregătorii și liderii Babilonului sunt muți de uimire. Dar mai uimit decât toți este marele rebel, Lucifer. A pierdut și de data aceasta. S-a dovedit că nu există situație în care să nu poți asculta de legea lui Dumnezeu. Chiar în împrejurări nefavorabile, fie că te avantajează sau nu, Dumnezeu este vrednic de loialitate necondiționată și închinare cu orice preț. Nebucadnețar își adună puterile și în auzul mulțimilor îl laudă și îl binecuvintează pe Dumnezeul lui Hanania, Mișael și Azaria, poruncind ca în toată împărăția lui numele lui Dumnezeu să fie onorat. Ce minunat! Îngăduind încercarea, Dumnezeu le-a dat putere celor 3 tineri și a transformat situația în favoarea cauzei sale. Diavolul se străduise să șteargă complet închinarea adevărată în Babilon. Dar prin credincioșia acestor tineri, cunoașterea lui Dumnezeu și a legii sale a fost răspândită în tot imperiul. Loialitatea închinării față de Creator a devenit subiect de discuție în fiecare casă. Ce influență! Ce biruință! Drag ascultătorule, la fel se va întâmpla și în criza finală care stă înaintea noastră. Închinarea va fi din nou miezul luptei. Prin agenții săi, Lucifer va ridica din nou un chip și va constrânge pe oameni să îi se închine. El va impune prin legile statului o zi falsă de închinare. Lumea va fi din nou împărțită în 2. Legile oamenilor vor fi puse în opoziție cu legea lui Dumnezeu. Cei mai mulți se vor pleca și vor accepta semnul fiarei, în timp ce o minoritate va rămâne verticală și loială față de Dumnezeu. Acum este timpul să ne pregătim pentru ca atunci să rămânem în picioare. Decizia de astăzi o condiționează pe cea de mâine. E timpul să te gândești serios. Tu, din ce categorie vei face parte? În mesajul următor vei afla detalii despre ceea ce urmează să se întâmple în curând. Te invit să asculți ultimul apel al lui Dumnezeu pentru planeta noastră. Pe curând!